Al doilea episod din seria de Dragon City. Ce are? Îmi spun o pauză. Gata. Am ieșit. Așa. Așa, mai avem aici chestia asta de făcut. Sper să mai prindem promoția asta pentru cu banii ăștia, așa puțin pentru insule. Și avem aici o promoție, nu știu pentru ce, oricum nu. Acest oricum o să-l dăm în vânzare. Băleleu. Da, o mai avem. Și avem de crescut, știu, dragonii. Acesta la vendă 7. Pe acesta cât îl avem de 6. Nu și pe el de 7. Și aici pe ăsta ultimul. Deci aici. Și dăm aici. Să vedem ce se întâmplă. Avem și noi niște medaliuțe. Chiar cred că avem puține. Da, avem puține. Nu înțeleg de ce. Asta e. Chiar avem puține de tot. Și deci mai vai cu storage la ăsta. La bread. Păi ce să ne iasă, mă? Uite aici. Bine, faci tu așa. A fost așa. Lăsați-mi bage. Nu contează. Ce să băgăm noi la bread? Ne avem ceva de la și geamul undeva. Am 5.000 de fructe. Deci cu astea, deci dacă înceapă nu ne crește în dracu. Aoleu de capul meu. Așa, treci de 8, deci treci la bătăi direct. Acum tu. Poc, și tu. Și acum tu mai de crescut. Gata, și avem toți dragonii care ne combat. Nu știu ce fac. Așa, asta este echipa noastră de bătaie și o să încercăm să câștigăm cu ea. Mă să fiu. Da, cred că nu scatem la bătaie pe ăsta, deci n-ar rost. Critică. Nu cred că să facem cu asta, dar i-am dat și noi așa. Tot să mai ținem, bă, că e bun. Dacă încerci să știi să joci cu el. Bă, avem Lockheed.
Deci și pe tine cred că suntem scatem de la bătaie, că magia ta o avem Lockheed, cea mai bună. E proastă echipa asta. Deci da, ne schimbăm. Star Dragon e singurul care te lăsăm. De Star Dragon nu o să lăsăm. Ăla e singurul care am putut. Deci aici o să băgăm pe ăsta. Oaleci. Și cred că îl băgăm 18 Sphinx. Sau... Ia aici ce avem. Da, pe ăsta nu. Pe acum avem pe ăsta. Gata, nu fac și nimic mai. Să-l creștem și pe Sea. Gata și Sea de 6. Avem destule. Deci de la Go avem, stai că avem chestii de luat. Ne mai luat fructe. Peste tot fructe. Gata, ne-am crescut și pe ăsta. Gata, adu-mi și pe tine. Demo. De ce nu spui că ți-e foame? Așa. Ia câte-mi dă pe el dacă încerc să-l luăm. 0? Ia pe ăsta. O să te ca bunicel. Hai, doamne, să vedem ce avem. Să te băcăm puțin. Eu am făcut la meu când a ieșit din portal. Din acest portal, e ieșit din portalul ăsta noroiul. Adică ăsta. Deci acest dragon a ieșit. Tragic. Și aici, când o să mă luat pentru chestii de-astea, o să pun pauză. Așa, și am revenit, am primit și chesturi și gemsuri. Avem 11 gemsuri, acesta este deja upgradat. Băie, nu știu, cred că o cumpărăm, dar n-avem ce. Rahat. Gummy Dragon. Încercăm să ne iasă. Să vedem să încercăm să ne iasă. O să punem puțin pauză. Și ce mai avem? Sângele. Unde este? Bloc aici, nu mă las. Asta dacă încercăm invers.
am revenit. Haideți să începem să ne jucăm de Roblox. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Ce are? Și să nu lăsați din tare sau să luați un foc. Haideți să începem să ne jucăm. Să băgăm pe ăsta. Acesta sigur este cel mai ușor, este ambidert. Uitați seama. Gata, 5. Eu am mai făcut și pe laptop. Pe Ambidert. Ice Cube. Yes, Mr. Cel mai multe fructe. Eu n-am mai făcut episoade pe tabletă pentru că n-am avut laptop justificat, acum am făcut tabletă. De-abia de azi am început, nu am reușit, locul n-are nimic. E prima oară când fac episodul. Să creștești de ăștia mai mici. Uitați pe ăsta, 4. N-are nimic. Nu problem altceva pentru săritura mai mare. Gata, avem de 6. Pe stâncă. Și filmăm abia din 11 minute. Sper să am timp și de bătaie. Pe care eu trebuie să salvă niște dare care îmi permitează. Dacă nu sar peste ele și nu merg din ce sar. Trebuie să merg din ce sar. Nu, avea de asta e cea mai grea. Da, free fiecare. Când zicem că bine. N-am vrut să mă clasă. Eu vreau să ajung la final. Câștig bani pe Roblox și pot să-mi iau un hoverboard sau un AK-47. Acum am ajuns la cea mai ușoară. Putem să mergem. Am reușit, putem să mergem repede. Acolo, dar aici am căzut, dar n-are nimic pentru că tot acolo sunt. Tot aici am spauzinează. Eu am mai făcut un episod de host provocare cu la Orențiuța. Din nou Roblox și cu Florentin. Care face, cum să zic eu, care face episoade de Mortal Kombat. Double Flame! Deci Double Terra versus Double Flame. Ce chestie. Și de Nu pot să cred. Deci mă enervează Double Flame. Laurențiu este lângă mine, el filmează Dragon City. Mai intrăm o dată la event și o să încheiem episodul. După event, după ce mai mergem cu motocicletă. Da, n-avem. Unde e mă ăsta? Să mergem și cu el. Dar dă-te rog aici. Așa, primim și bani. E cea mai ușor, dar dacă ne derulează cineva nu poate să facă. Deci hai să încercăm să facem și chestii mici. Acesta nu! Asta pot să merg așa. Ia cât costă asta? Să se distrugem. Și acum trebuie să sar, am reușit. Am ajuns la aia care trebuie să sărim peste. Da, și cred că asta a fost și cu acest episod al doilea episod de Dragon City. Am fost la jos.